Înfrângere astăzi cu Locomotiv, însă trebuie să spunem că foarte mulți tineri și-au făcut apariția în teren pe parcursul meciului. Da, niciodată nu este în regulă când pierzi, chiar dacă este un joc de pregătire, chiar dacă sunt mulți jucători tineri în primul 11, chiar dacă am avut câțiva jucători care nu au evoluat, unii foarte puțin, unii deloc, pentru că au avut ceva probleme, mă rog, de sănătate și nu am vrut să accentuăm acele probleme. Mai bine, mă rog, am hotărât să joace mai bine jocul următor, cel de joi, împotriva celui de la Slavia Sofia. Dar, da, nu este în regulă când pierzi, dar oricum a fost un test bun, important pentru jucătorii noștri tineri, pentru că, așa cum ai spus și tu, am avut foarte mulți copii în primul 11 și pe parcurs după aceea au intrat la fel. Mulți copii. Mihai, înfrângere astăzi în meciul cu Locomotiv, însă foarte mulți tineri trimiși în teren de către domnul Eugen Neagoe. Tu ai fost capitanul universității în prima parte. Cum a fost partida? Așa este. Din păcate am pierdut. Nu ne doream acest lucru, chiar dacă este un joc amical, un meci de pregătire, după o perioadă grea, să zic așa, de încărcătură, însă ne doream foarte mult ca rezultatul să fie unul pozitiv. Am avut foarte mulți tineri în echipă. Ne bucurăm că îi avem pe lângă noi. Sperăm ca noi, cei mai cu experiență, să zic așa, să putem să îi ajutăm și să crească pe lângă noi. Cred că sunt tineri de perspectivă, tineri de valoare, dar bineînțeles că ușor-ușor vor crește de la antrenament la antrenament, de la meci la meci. Suntem pe final de cantonament. Cum a fost stagiul de pregătire din Bulgaria? Da, suntem pe final de cantonament, mai avem un mâine, să zic așa, un antrenament sau două, vom vedea câte avem. Vom mai avea un meci de pregătire pe care sperăm să îl câștigăm, să terminăm cu bine această pregătire. A fost o pregătire destul de dificilă, în sensul că am încărcat foarte mult, dar este normal pentru că este o perioadă benefică, o perioadă în care trebuie să acumulăm pentru a ne ține bateriile pe durata campionatului. Mulțumim, Mihai.